bucuroasă să-i văd că și-au păstrat cu sfințenie tradițiile lor. Deși trăiesc într-o altă țară, iată, au reușit să vină aici să prezinte ceea ce ei au învățat de la moși strămoși. Și întrebându-i acolo, să știți că ne-am înțeles destul de bine, chit că ei acolo nu vorbesc limba română, ci vorbesc limba bulgară, au venit aici la noi cu un joc, o horă de Crăciun. După cum dumneavoastră știți foarte bine că și la noi, pe Valea Mureșului, avem jocul dubii, când se duc colindătorii și colindă casele, mai ales acolo unde sunt fete, întotdeauna intră cu dubele și este singurul moment în care ei joacă. Iată îmbrăcați în straie de sărbătoare, care să știți că au o vechime de viacuri. Ei mi-au spus că de la moșii și strămoșii lor au păstrat și costumul și au învățat și obiceiurile. Ei se duc atât înainte de Crăciun, cât și în ziua de Crăciun, pe la casele gospodarilor și le urează de belșug. Ei și astăzi ne vor ura de belșug, dar prin joc de data asta și-aș dori să remarcați la gâtul feciorilor, au câte două șiraguri. Eu am spus că sunt de turceluțe, pentru că așa știu că se numeau, un fel de turtă dulce, pe care am văzut-o că o primeau colindătorii de Crăciun. Pentru că la ei, ca și la noi, în ajunul Crăciunului, este zi de post. Ei sunt răsplătiți cu colaci, cu porumb fiert, cu mere, cu nuci, cu tot ce are gazda la îndemână pentru ei. Să știți că eu am asemănat jocul lor, poate cu un joc al călușarului, care știți bine că tot așa simboliza alungarea răului și belșugul familiei colindate. De asemenea și ansamblul Dunav, care intră aici în scenă, în această seară, ne va juca. La ei și pe drum, când se duc la colindat, se joacă. Și mă bucur din suflet să-i primim în mijlocul nostru și vă rog frumos să-i primiți cu tot sufletul dumneavoastră, să vadă că și aici, dacă vă sunt oameni calți și primitori, așa cum i-au perceput și în vară, la Festivalul Românilor de Pretutindeni. Și aș dori mult să-i mulțumesc și doamnei Aumena Burisova și o să rog, după ce se încheie programul, o să rog și pe dumneavoastră să vină să vă adreseze câteva cuvinte. Până atunci, primiți în scenă pe grupul de colindători din români din Vidin, ansamblul Dunav.
te bătiu bătili, te vii convicnali, te pesen zapiali, te mirna i čistita, te regetna, bogovita, zlaten glas na niva, goljama mulna lesa, červena jabolka v gradina, pълna кеща със скоплина. Я кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Thank you.
Împreună cu noi, ați fost cei care ați semănat grâul.
Iată că acum a încolțit și a dus și roadă. Și se pare că vor mai fi grupuri care vor vrea să vină în Covăsâns cu ceea ce este mai important, ceea ce îi leagă foarte mult de noi. Ei sunt români din sudul Dunării și, după cum știți, românitatea s-a dezvoltat de o parte și de alta a Dunării. Și aș încheia cu acele cuvinte ale Scripturii, ce bine și ce frumos este să locuiască frații împreună. Mulțumim!